Hai că fu... Stai așa! Mă are tractorist, hai! Stai mă, să vezi aici! Hai că nu pot să fac așa! Bă, ce e cu cap? Ce vrei? Mă, mi-a făcut interior! Doar să-mi bag bani acum! Da, bă, adică pasă, e care cu cap! Hai bă, hai mă! Nu mai pot! Vreau sex! Scăpări pe internet! Vreau sex! Vreau sex! Dar nu mai pot! Ca să zic eu din întreb. O să fiu Mădălina și o întreb. Săptămâna viitoare. Au apărut niște imagini. Săptămâna viitoare. Andrei, vine cu ea cu tine. Vine cu ea! Hai că să-l faci ăsta acolo. Vreau sex! Vreau sex! Ce rang? Nu mai pot! De unii rang? Unii rangă! Vreau sex! Hai! Cine A, mă, Cotea, hai, păi, dă mai... Cine vrei sex, mă? Cu Verginica! La puta goală! Hai, ridică de balangă tău! Hai! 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 Cred că ți eu! Și bagă-i! Și bagă-i, animalule! Hai, boule, strângi și dă-mi față. Hai, dă așa! Costel de la Solonț! Costel nebun, nu? Costel de la Solonț și Talibanu! Da?